stinse, fac alegeri nepermise, cu păcate prea frumoase pentru zei. Ce ne recomandăm cumva atei? Noi suntem cei ce răstoarnă foaia, așteptând pileala, trecem ușor peste plictiseala ce pune cenușa peste ochii munciți. Cu toții suntem adormiți, îi lăsăm pe restul să se convingă. Treaba asta e pe bune, ai sume? Poate azi am la mine și glume, liniștea cuvântului spune. Nivelele trec simțitor, am un gând în dormitor, oprește acest sonor ce nu cooperează. Ca în altă instanță ne dăm sufletul dacă mai e și distanță. Tocmai m-a pișcat, ea mi-a întunecat în mireasă ce-și așează în patul meu noapte de noapte în halucinații. Mă trezește când mi-e lumea mai dragă, amintirea asta e și aspoartă. Dai tu soarele pentru tine pe vesă ascuns. Cum e dezordinea lăsată de imprudența unora ce au crezut că nu-mi pasă. Ba chiar îmi pasă și nu o să las alun și ultima fărâmă de bunătate rămasă. Stai acasă, îi stau în casă, depărtându-mă de o primată frustrată ce aleargă. Mi se oprește la minunile ce îl înconjoară. Aleargă către nicăieri, oricum tot acolo ajungi. Și mai avem mult până departe, de data asta nimic nu ne desparte. Break the silence, I'm erupting here, waiting my turn for a pill. Everything's so chill, do I really feel? Well, not really, even though I say the words, my mom break loose. I'll take you away on a long cruise, bring the booze, make this motherfucker take care of business. It's a long drive, I'll bring a pipe crawling inside, my system is really down. Angels don't just stand down, it's playtime. Look around, although these demons are in silence mode, this shit is dope. My voice is about to explode. Selling my soul was the best fucking thing that happened to me. So listen to this crap, I'm standing in the rain. Maybe I'm the man. 6-chapter story, each and every one aiming towards your heart. Now I live in the town, maybe only for a couple of weeks, but I'm gonna run away? Nah, no bitches, this sound gonna be all around. Raising my middle finger to make new friends. This ain't crap, it's just a paragraph of how it feels like.